Suntem la cea de-a patra ediție a Crossului pentru Viață, organizat în Parcul Iore din București, de Asociația Studenți pentru Viață și în parteneriat cu Pegas Triathlon Club și cu susținerea nemijlocită a Primăriei Sectorului 3. Am organizat pentru adulți 3 trasee de 10 km și de 3 km. 10 km, adică 3 ture de lac și 3 km, o tură de lacul Iore. Pentru copii, aleargă între 200 și 800 de metri în funcție de vârsta lor. Prima categorie 3-5 ani și cea de-a patra categorie 12-14 ani. Ne-am pregătit pentru 550 de participanți și avem aproape 300 de adulți la cele două probe și, spre bucuria noastră, aproape 250 de copii față de anul trecut, când am avut 130 de copii. Este aproape dublu numărul de participare al copiilor și cred că la anul o să-i depășească pe adulți. Pe traseu am amenajat două puncte de hidratare, unul pe traseu pentru alergători și unul la final, unde am pregătit banane, mere, apă pentru hidratarea celor care au alergat. Premiile sunt simbolice. Avem câteva premii în bani pentru alergătorii la traseul de 10 km, pentru a-i stimula pe sportivi, dar la traseul de 3 km nu avem premii în bani, avem premii în înscrieri gratuite la alte concursuri organizate de noi sau la concursuri partenere, dar și produse pe care le vom da la tombolă la sfârșit. Foarte important este faptul că toți participanții primesc medalie de participare la trecerea liniei de sosire, atât adulții cât și copiii. Elementul principal al acestui concurs este faptul că este un eveniment caritabil. Deci, în primul rând, ne adresăm familiilor care participă la crossul familiei de 3 km, la crossul copiilor. Fondurile adunate cu prilejul organizării acestui cross vor fi direcționate către un centru de consiliere pentru părinți și copii în sprijinul familiilor și femeilor în situații de criză. Criză de sarcină, situație locativă, materială, dificilă. Dar cel mai important, de asemenea, de menționat, este faptul că acest cross este un eveniment premergător Marșului pentru Viață, care va fi organizat pe 24 martie de Asociația Studenți pentru Viață, organizatorul evenimentului. Am participat și tocmai am terminat. A fost ok, foarte bine organizat, vremea a ținut cu noi, a fost excepțional. Trei ture minunate în jurul unui lac plin de lebede, cu soare afară în martie, cu noroc o zi înainte să fie frig și cu mulți oameni care se bucură de alergare primăvară. Alerg cu urechiușe de Mickey Mouse ca să mă bucur eu și ca să se bucure și alții. Nu mai pot! A fost super, e prima mea cursă, până acum n-am mai alergat, nu s-a mai întâmplat nimic. Dacă am rezistat, eu poate să reziste oricine. Trei ture, 11 km. Super tare. În primul rând am venit pentru asta, pentru spiritul pe care mi s-a spus că o să fie și așa a fost. Este prima dată când alerg la cross. Am alergat în paradisul meu 3 km pentru acest concurs.